Vasilică, de ce te-ai retras, mă, băiete? Hai, te rog. De ce? Așa, zi ceva ca să te aud. Trage o înjurătură, zi ceva și tot. Dar Mihai unde-i, mă? Sau să culce, nu știi cum face el. Eu l-am trimis la dezalcoolizare, dar nu știu unde a ajuns. Băi, iartă-mi la mine, nu vreau numai acolo. Dai pe calculator. Dacă era noaptea, era ce mai frumos. Stingem becul acum. Asta dacă aveam 30 de ani. Acum la 12, dacă tot nu mai niciun. Ți-ai dat cursurile de examinare? Da. Hai, plimbă ursul, plimbă ursul. Plimbă ursul fără piele. Plimbă, plimbă. Ei, n-am îmbătrânit. Nu, n-ai îmbătrânit. Uite, Măcar bine pe canapea aia. Poftă bună, poftă bună. Eu chiar am rugat pe mai mulți astăzi, în seara asta, să citim. Sincer să fim, nu mi-e rușine să spun că nu mai îi cunosc pe toți. E păcat că trecem un an și în loc să ne apropiem, ne depărtăm, că nu spun numele unui la mâncare. Nu râde că așa e. Uite, eu te știu pe tine și o fi de la numele altul. Poftă bună, domn inginer. Da. Aia, cu asta, că le-au legi pe urmă, mă. Aici dă un colonel. Doamne ajută. Da, mă, da. Că m-am gândit și m-am gândit și m-am gândit. Dacă fată, la fată Alexiu. 93 doar să vină Am cea mai frumoasă activitate. nepoată, da. Facem... Vă dați seama